Bine ați revenit! Avem de răspuns la o întrebare care se referă la calculul profitului într-o situație mai deosebită. După cum remarca cu umor cineva în comentarii, o situație rar întâlnită, situația în care cântarul comerciantului arată mai puțin decât ar trebui, de situația opusă am cam auzit cu toții. Să ne amintim despre ce-i vorba. Un comerciant cumpără fructe de la o livadă și vrea să le vândă în magazinul lui cu un profit de 25%. Pentru a obține acest profit, el trebuie, evident, să ceară un preț cu 25% mai mare la vânzare decât prețul la care a cumpărat marfa. Și asta și face. Dacă prețul de cumpărare pe kilogram la un anumit fel de fructe este, să zicem, pe mare, prețul pe care îl cere la vânzare pentru fructele respective este 1,25 înmulțit cu P. La cumpărarea fructelor, totul se desfășoară normal, corect, fructele sunt cântărite corect, deci comerciantul cumpără și plătește exact cantitatea pe care o dorește. Dar la vânzare există o problemă. Cântarul pe care îl folosește comerciantul, fără ca el să știe acest lucru, este defect. Atunci când pe cântar este pus un kilogram de fructe, adică 1000 de grame, el arată doar 960 de grame. Și întrebarea este, în acest caz, cât este profitul procentual pe care îl realizează comerciantul? Așa cum am sugerat săptămâna trecută, răspunsul la întrebare se poate găsi și prin metode algebrice, care presupun câteva calcule și utilizarea regulii de 3 simplă, dar se poate găsi și mai simplu, după cum veți vedea imediat. Vă voi prezenta ambele metode și voi începe cu cea care presupune un pic de algebră, un pic de calcule. Un raționament posibil ar fi următorul. Notăm prețul de achiziție cu P mare. Și ne punem întâi întrebarea, ce masă ar fi pe cântar când acesta ar arăta un kilogram? Și pentru asta putem folosi regula de 3 simplă. Dacă atunci când avem un kilogram pe cântar, el arată 960 de grame, adică 0,96 kilograme, atunci în cazul în care ar arăta un kilogram, pe cântar ar fi masa notată cu X. Și de aici rezultă că X, după cum vedeți, este egal cu 25 pe 24 kilograme. Deci raportul dintre masa arătată de cântar și masa reală este 24 pe 25. Cu alte cuvinte, la fiecare cântărire, comerciantul vinde doar 24 pe 25 kilograme. Și deoarece prețul de achiziție pentru un kilogram este P, prețul de achiziție pentru 24 pe 25 kilograme este 24 pe 25 înmulțit cu P. Iar prețul de vânzare este prețul de achiziție înmulțit cu 125 pe 100, pentru că vrem să avem, nu noi, comerciantul ar vrea să aibă un profit de 25%. Și 125 pe 100 este 5 pe 4, deci prețul de vânzare va fi 24 pe 25 pe, acesta este prețul de achiziție pentru ce vinde la o cântărire, înmulțit cu 5 pe 4, care este egal cu 6 pe 5 pe. Iar profitul este diferența dintre prețul de vânzare și prețul de achiziție, adică 6 pe 5 pe minus pe, 1 pe 5 pe. Procentual avem, dacă la prețul de achiziție pe profitul este 1 pe 5 pe, atunci la 100 el este X, iar calculul ne dă 20%, după cum vedeți. Și acum rezolvarea mai rapidă și mai simplă. Așa cum a observat foarte repede după ce am publicat întrebarea persoana care scrie comentarii cu pseudonimul numele meu, putem face un raționament care nu presupune decât o înmulțire pentru a afla rezultatul. De fapt, raționamentul este același cu cel pe care l-ați auzit deja, dar e o variantă prescurtată. Și anume, presupunem că prețul de achiziție este de 1 leu la kilogram.
Dar din cauza cântarului defect, acel kilogram se vinde ca 960 de grame, adică 0,96 kilograme, cantitate care a costat 0,96 lei. Și atunci prețul de vânzare pentru kilogramul cumpărat cu un leu este de 0,96 lei înmulțit cu 1,25, ca să ajungem la profitul pe care îl dorește comerciantul, adică 1,2 lei. Ceea ce înseamnă că la fiecare leu investit pentru achiziție, comerciantul câștigă 20 de bani. Deci profitul este 20%. Important este următorul lucru. Fiecare problemă ne învață ceva. Iar problema de azi ne învață cât de mult se poate simplifica o rezolvare dacă alegem raționamentul cel mai simplu. Am primit de la domnul Dumitru Antonie și o generalizare a problemei cu ajutorul așa numitei drepte de etalonare, pe care vă prezint cu mulțumiri autorului. Final, o observație. Unii dintre cei care ați trimis rezultate ați folosit un calcul aproximativ. De pildă, considerând că se vinde la fiecare cântărire cu 40 de grame mai mult decât 1000 de grame. De fapt, regula de 3 simplă pe care ați văzut-o ne arată că se vinde în loc de 1000 de grame, 1000 de grame înmulțit cu 25 pe 24, adică 1041,6 grame. Dar diferența este foarte mică și se obține tot un rezultat de aproximativ 20%, așa că am considerat bune și aceste rezolvări. Pentru întrebarea de azi, nu trebuie să calculați nimic dacă nu vreți. Dacă vreți, puteți să găsiți răspunsul și cu ajutorul calculelor, dar nu-i nevoie. Două bile pline, confecționate din același material, sunt legate de capetele unui fir care trece peste doi scripeți, așa cum vedeți în desen. Bila din stânga, notată 1, se găsește în apă, în timp ce bila din dreapta, notată 2, este în aer. Iar sistemul este în echilibru. Repet, pentru că e foarte important, acum sistemul este în echilibru. În întrebările care urmează, presupuneți că toate bilele despre care va fi vorba sunt pline, deci nu au goluri. Întrebările sunt următoarele. 1. Cum se vor mișca bilele dacă le schimbăm locurile? O punem pe 1 în locul lui 2 și invers. 2. Cum se vor mișca bilele dacă înlocuim bila 1 cu una mai mare, dar confecționată din același material? 3. Cum se vor mișca bilele dacă amândouă își dublează diametrul? Și 4. Dacă există și situația în care ambele bile se ridică, urcă, de unde vine energia necesară? Mulțumesc pentru atenție, succes pe săptămâna viitoare!